Astăzi suntem la Clinica Stomatologică Unident din orașul Brașov și avem plăcerea să o avem alături de noi pe doamna doctor Raluca Iconaru, care ne va ajuta să aflăm răspunsuri la o serie de întrebări. Bună ziua, doamna doctor, și bine v-am găsit! Bună ziua și bine v-am găsit în clinica noastră! Vreau să ne spuneți ce copii pot beneficia de analgosedare și ce presupune aceasta. Analgosedarea este o intervenție care se efectuează la anumite tipuri de copii. Există mai multe categorii, printre care prima categorie am putea să spunem că sunt copiii care sunt foarte, foarte mici și au nevoie de o serie îndelungată de tratamente. La aceștia nu putem să efectuăm tratamentele într-un mod corect, să facem totul protocolar, cap-coadă corect, și atunci alegem varianta de analgosedare. O a doua categorie am putea să spunem că sunt copiii cu dizabilități, care au probleme foarte, foarte mari de sănătate, unde nu avem nicio cooperare din partea lor și acolo, clar, cu siguranță este nevoie de intervenția de analgosedare. O a treia categorie sunt copiii care sunt anxioși, care le este frică de stomatolog, care le este frică de interacțiunea cu orice tip de medic și cu siguranță și în acest loc avem nevoie de analgosedare. Iar o a patra categorie care o consider importantă este categoria de copii care, totuși, deși având o vârstă destul de mare, au probleme destul de mari și, clar, și în acel moment avem nevoie de tratamente de lungă durată, unde, clar, tratamentul de elecție ar fi analgosedarea. Ce implică analgosedarea? Analgosedarea este o intervenție care se efectuează împreună cu medicul ateist. Este un somn superficial, am putea să-i spunem, nu este profund, superficial spre mediu. Este un somn indus de către noi, de către medicul ateist în mod special. Copilul este conștient, are doar un somn superficial, nu simte absolut nimic. Mai mult decât atât, aș putea să spun că diferența între analgosedare și sedarea generală, aș putea să spun că este faptul că la anestezia generală copiii sunt intubați. Există postoperator o perioadă în care copilul trebuie supravegheat, dar în această etapă de analgosedare, postoperator copilul trebuie să stea foarte, foarte puțin. Mai mult decât atât, în ceea ce privește analgosedarea, nu sunt riscuri postoperatorii. Pot să vă spun faptul că diferența între anestezia generală și analgosedare, de asemenea, este și faptul că în analgosedare intervenim și cu anestezie locală, deci efectuăm tratamente stomatologice care s-ar putea efectua doar cu anestezie locală, suplimentând cu analgosedarea pentru liniștea pacientului și pentru a putea coopera. Aș dori să ne lămuriți în ceea ce presupune riscurile acestei analgosedări. Pot spune că nu există riscuri ale acestei analgosedări, doar dacă avem în spate o documentație. Asta ce înseamnă? Pacientul, înainte să aibă parte de această intervenție, trebuie să efectueze niște analize. Să ne asigurăm că este candidatul potrivit pentru această intervenție. Analizele sunt prescrise de către medicul ateist, iar înainte de această intervenție trebuie să aibă o consultație către medicul curant care îl supraveghează, pediatru sau sunt copii care au afecțiuni și au un medic curant, primind aprobarea dânsului ca să putem să efectuăm această analgosedare. Deci, drept urmare, nu efectuăm analgosedarea fără să avem o aprobare și încercăm să ne asigurăm că nu există niciun fel de risc. Aș putea să spun și faptul că în clinica noastră avem aparatură de ultimă generație care ne asigură faptul că în orice moment, dacă am întâmpinat vreo dificultate, vom putea să acționăm exact în momentul respectiv fără a întâmpina alte probleme. Spuneți-mi, din câți membri este formată echipa medicală pentru a efectua această procedură? Echipa medicală este formată din 5 membri. Medicul stomatolog, medicul ateist, asistenta medicului ateist și cele 2 asistente cu care lucrează medicul stomatolog. Una dintre asistente ne asistă la scaunul stomatologic, iar cea de-a 2-a asistentă ne dă materialele necesare la mână. Acum vine cea mai interesantă întrebare cu cel mai emoționat răspuns. Spuneți-mi, ce satisfacție aveți la sfârșitul unei astfel de zi? Cred că satisfacția cea mai mare vine încă din momentul în care am ales să lucrez doar cu copiii, datorită faptului că ei emană foarte, foarte multă energie. Indiferent că sunt supărați sau că sunt fericiți, pe mine ei mă încarcă cu foarte multă energie și îmi dau o stare de bine. Mai mult, copiii care au probleme și unde efectuăm analgosedarea sunt o împlinire pentru mine, pentru că reușesc să fac bine unui copil care poate alte persoane nu reușesc. Și este într-adevăr o bucurie foarte, foarte mare.
Doamna doctor, noi ne bucurăm tare mult că ați acceptat să ne răspundeți la aceste întrebări. Am înțeles acum de ce toți copiii vă preferă. Vă mulțumim și a fost o reală plăcere. Mulțumesc din suflet!